nou în atmosfera aceasta de închinare prin cântare și prin rugăciune și suntem recunoscători lui Dumnezeu că ne-a făcut parte de acest har să ne numim copiii Lui, să facem parte din familia Lui. Orice familie în ceruri și pe pământ își trage numele din El, spune cuvântul. Domnul ne-a făcut harul acesta să ne numim copiii Lui și să ne bucurăm de această stare de har, să facem parte din familia Lui. Și familia Lui încă este acum pe pământ, familia Domnului Iisus. Va veni vremea când familia aceasta se va muta, încă suntem pe pământ și Domnul ne-a pus gândul acesta să urmărim ce înseamnă și familia pământească, aceea pe care Domnul ne-a dat-o fiecăruia dintre noi, celor mai mulți dintre noi, unora ne-a dat-o, altora încă suntem în planul Lui cu o familie pe care El o dorește pentru fiecare dintre noi. Ne aducem aminte că sunt, dacă nu mă înșel, 5 luni de când am pornit subiectul acesta, familia creștină, și până de curând ne-am ocupat asupra a ceea ce înseamnă familia creștină în relația dintre soți, relația soț-soție, căsnicia. Familia creștină înseamnă deopotrivă relația între soți, dar înseamnă și relația părinți-copii. Sigur că, așa cum auzeam și dimineață, cred că subiectul acesta este important pentru omul credincios, pentru creștin, indiferent în ce fază se află din punct de vedere al experienței de familie. În mod evident, suntem tentați să gândim familia creștină ca un subiect de interes întâi de toate pentru cei tineri, cei în pragul de a-și întemeia o familie. Cred că învățăturile cuvântului, așa cum le-am văzut de-a lungul acestor luni, când duminica seara am abordat subiectul familia, cred că învățăturile cuvântului nu se adresează în primul rând sau numai copiilor, tinerilor aflați în pragul întemeierii unei familii. Cred că învățăturile despre familie, relația între soți, ca și relația părinților cu copiii, nu se adresează doar celor de curând căsătoriți sau celor care au primit copii. Este o învățătură a cuvântului de folos pentru noi, indiferent la ce vârstă ne-am aflat. Și de aceea, așa cum era și îndemnul de dimineață din partea fratelui Petrică Bunescu, este bine să ne încurajăm să putem participa și la întâlnirea de duminica seară, la care ne bucurăm în mod deosebit să-i vedem pe tineri, dar am avea o bucurie și mai mare, o bucurie completă, dacă am putea să vedem alături de cei tineri și pe cei mai în vârstă, și atunci am putea să ne bucurăm împreună de ceea ce ne învață cuvântul lui Dumnezeu. Pentru început aș fi vrut să fac o trecere fugitivă, să ne aducem aminte, punctând câteva lucruri, ce a însemnat preocuparea noastră până acum în ceea ce am meditat la relația între soț și soție, la familia creștină, bazele biblice ale căsătoriei creștine. Ne aducem aminte că Dumnezeu are un plan divin, un plan din veșnicie, și instituția căsătoriei, așa cum o vedem, este prevăzută de Dumnezeu și anunțată de Dumnezeu încă din zorile existenței omului pe pământ, și așa cum am văzut în Cartea Geneza, am văzut principiile și poruncile lui Dumnezeu care aveau în vedere familia după gândul Lui. Omul creat după chipul lui Dumnezeu și asemănarea lui Dumnezeu are nevoie de relații pe orizontală, așa cum avea nevoie și are nevoie de relația cu Dumnezeu. Poruncile lui Dumnezeu pentru om, pentru bărbat și femeie, pentru omul complet, așa cum ne aducem aminte, erau: creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul, supuneți pământul și stăpâniți-l. Și
ne aducem aminte că am văzut care erau scopurile intenționate de Dumnezeu pentru căsătoria, pentru căsătoria potrivită cu planul său. Pentru că omul avea nevoie de relații, omul trebuia să umple pământul și Dumnezeu a plănuit această complementaritate bărbat-femeie în cadrul acestei instituții divine care este familia. Ne aducem aminte condițiile. A fost o vreme când ne-am ocupat de condițiile de realizare a familiei, părăsirea părinților, va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa, și unirea conjugală, unirea conjugală care nu înseamnă doar o unitate fizică, unirea conjugală care înseamnă un singur trup, o singură ființă, unitate spirituală, unitate sufletească și unitate trupească, unitate fizică. Familia, am urmărit-o mai departe în relația și soț și soție cu această nevoie fundamentală de comunicare în cadrul familiei. Este importantă comunicarea. O familie nu poate rezista fără comunicare și am văzut ce înseamnă dialogul între soți, ce înseamnă ca cei doi să poată comunica eficient, în sinceritate, cu empatie, cu iubire necondiționată, cu atenție, cu respect reciproc și cu încurajare. Comunicarea care respectă regulile acestea formează un proces care va consolida familia și am văzut la vremea respectivă importanța pe care trebuie să o acordăm acestei comunicări și câte probleme sunt atunci când comunicarea nu funcționează bine între soți. Așa cum am continuat, ne aducem aminte că între soți și soție pot apărea și momente de neînțelegere, perspectivele diferite, ce înseamnă un posibil conflict și sunt conflicte în familia creștină, ce înseamnă felul de raportare corect atunci când între parteneri există o neînțelegere, nu se abordează de pe poziția eu am întotdeauna dreptate și celălalt greșește, nu înseamnă să te retragi din conflict, nu înseamnă să cedezi în orice situație, nu înseamnă întotdeauna să apelezi la conflict, ci înseamnă să, într-un conflict, să existe întotdeauna dragoste și să existe confruntarea dragostei. Și am văzut ce înseamnă să abordezi o situație conflictuală din perspectiva dragostei. Mai departe, am încercat să vedem ce înseamnă profilul soțului credincios, rânduit de Dumnezeu, după modelul Domnului Iisus, să fie cap în familia lui, așa cum Domnul Iisus Hristos este capul familiei cerești, familiei bisericii. Soțul este cap și el are această chemare din partea lui Dumnezeu, după modelul Domnului Iisus, să iubească și el așa cum a iubit Domnul Iisus. De asemenea, ne-am ocupat și am văzut și imaginea, profilul soției credincioase, femeia, așa cum este ea în realitate, poziția ei în cuvântul lui Dumnezeu, și în Vechiul Testament și în Noul Testament, valoarea pe care Dumnezeu o dă deopotrivă și bărbatului și femeii și soțului, dar și soției. Femeia chemată să aibă o atitudine de supunere, supunere așa cum și biserica este supusă Domnului Iisus Hristos, cu o conduită, soția cu o conduită așa cum textele din 1 Petru și Efeseni 5, 1 Petru capitolul 2, am văzut și acolo ce înseamnă profilul unei soții credincioase. Menținerea unei căsnicii sănătoase, am văzut-o, că se face printr-o cultivare a dragostei statornice, dragostea aceea agape, dragostea care oferă, dragostea care dăruiește, dragostea care se jertfește. Și o căsnicie înfloritoare am văzut-o că se consolidează prin har, prin dedicare și prin acceptare. Sunt câteva repere ale felului în care am încercat să ne apropiem de acest subiect foarte important și cred că trebuie să revenim adesea la învățăturile cuvântului lui Dumnezeu și așa cum încercam să spun, ceea ce am vorbit despre relația între soți nu este valabil doar la vârsta tinereții, ci și la vârsta maturității și la vârsta bătrâneții.
soțul și soția au din partea lui Dumnezeu aceeași chemare să trăiască potrivit cu cuvântul său, pentru că familia creștină este în planul lui Dumnezeu, familia creștină are din partea lui Dumnezeu de primit o moștenire. Și ne aducem aminte că de data trecută am trecut la capitolul acesta, la această zonă de ce înseamnă familia sub aspectul relației dintre părinți și copii. Creșterea copiilor, copiii care reprezintă o moștenire de la Domnul. În seara aceasta vom continua în felul acesta, vom continua să vedem ce înseamnă valoarea copiilor din perspectiva lui Dumnezeu, în lumina Noului Testament, în lumina Vechiului Testament, ce înseamnă această responsabilitate maximă pentru părinții credincioși să primească, cum se cuvine, această moștenire de la Domnul, ca să o crească și să o aducă, să o pună din nou în mâna Domnului, potrivit cu planul său cel veșnic. Copiii crescuți pentru Domnul. Aceasta este un obiectiv al familiei creștine și dorim ca, pe măsură ce vom încerca să înaintăm în subiectul acesta, să ne simțim folosiți. Sigur că pentru unii dintre noi această perspectivă biblică a relației dintre părinți și copii pare un pic tardivă. Dacă nu ne-am mai întâlnit cu învățătura aceasta, în felul în care vom încerca să o abordăm, poate că unii dintre noi ne gândim că deja avem copii maturi, pare să fie un tren pierdut. Dacă până acum nu am luat seama la învățăturile cuvântului cu privire la felul în care să ne creștem copiii din fragedă pruncie și până la maturitatea în care ei sunt gata să-și intervineze propria familie, s-ar putea să privim doar în urmă și să avem doar această părere de rău că nu întotdeauna am fost ascultători de cuvântul lui Dumnezeu în creșterea copiilor noștri. S-ar putea să fie și sentimente, am convingerea că pe măsură ce vom încerca să vedem relația dintre părinți și copii, să fim sub proiectorul cuvântului lui Dumnezeu și să ne dăm seama că adesea am greșit. Sigur, dacă am greșit, timpul a trecut, copiii au plecat din casa noastră sau sunt deja la o vârstă în care nu mai sunt sub influența creșterii noastre ca și părinți, pentru că așa cum vom vedea, creșterea copiilor are un interval de timp determinat, nu putem să îi privim pe copiii noștri ca și copii până la vârste înaintate, vom vedea că lucrul acesta nu este potrivit. Dacă ne vom simți încurajați sau dacă ne vom simți mustrați, trebuie să dăm slavă Domnului și dacă în ceea ce privește familiile noastre nu am reușit într-o evaluare personală, nu am reușit foarte mult sau nu am făcut totul pentru copiii noștri, putem să privim învățătura cuvântului din perspectiva acelora care în umilință ne rugăm pentru familiile care sunt în adunarea noastră, în taină să ne rugăm pentru ca Domnul să binecuvinteze familiile și din adunarea noastră cu părinți atenți la cuvântul lui Dumnezeu, cu părinți gata să se sacrifice și să-ți crească copiii potrivit cu cuvântul lui Dumnezeu. Vom asculta în continuare pe fratele Lucian cu lucruri, meditații referitor la textul, așa cum am auzit că a fost citit la început, acel text din Cartea Deuteronom, cunoscut ca Shema Israel, ascultă Israele, și este o invitație de a asculta și pentru noi ca biserică adunată în seara aceasta, dorim să ascultăm și așa cum am cântat, să fim împlinitori a ceea ce Domnul ne poruncește cu privire la condiția noastră de părinți pe pământ.